Astăzi vom face încă un slime. Avem nevoie de aceleași ingrediente. Voi face încă unul mic pentru fratele meu ca să nu plângă când o să mă vadă pe mine cu slime-ul. Bun, voi târna restul de lipici care a mai rămas de la slime-ul precedent, care l-am făcut mai devreme. Și îl voi turna pe tot. Ok, l-am turnat pe tot. Și puțin pe birou, dar nu contează. Vom șterge. Așa. Cei care nu au șervețele pot să facă ca mine cu punga, ca la țăran, deci nu contează. Ok. Așa, ok. Și vom lua culoare, voi face fratele meu negru. O întâia, dar încet să nu facem. O vom tăia pe deasupra bolului. Pe cel că să facem meserie, nu de alta. Și vom sula. Wow, e negru cu slipici. Deja mă obosesc. Ok. Și vom amesteca totul. Deja a început să se facă și nu înțeleg de ce, dar e mai bine. Uitați ce culoare a ieșit, știu. Pare mult mai deschisă, dar este închisă. Rău de tot. Și voi înturna în glicerină boraxată. Deja mi s-a terminat, nu vine să cred, aproape mi s-a terminat. Și deja a început să se facă ca și slime-ul precedent. De la prima picătură. Ups, am turnat puțin cam multă. Ok, slime-ul deja a început să s-a făcut, nu a început. Uitați, nu se lipește deloc. Vai, cât de tare! Și acesta este și slime-ul fratelui meu. Uitați, nu se lipește. Sunt super slime-urile. Și da... Voi mai face slime-uri. Uitați, se întinde foarte mult. În fine. Și acum voi mai face încă un singur slime cu lipiș transparent, care l-am aici. Voi pune puțin lipiș transparent. Nu știu dacă îmi va ieși, nu promit nimic. Puțin lipiș transparent și puțin lipici și puțin aracel. Ok. Voi arăta acum. Transparent și aracel, le vom amesteca pe amândouă. Wow, deja a început să se facă, uitați, nu! What the fuck? Iertați-mă, dar chiar sunt uimită. Cred că din cauza glicerinei boraxate a mai rămas și de asta, dar tot se lipește. Ok, o să mai pun puțin aracel. O amestecăm. Și vom pune niște slipici. Nu puneți atât de mult. Nu este indicat, credeți-mă. Uitați cât am pus eu. Și vom amesteca. Ok. Vom amesteca în continuare și acum voi pune glicerină boraxată. Și slime-ul nostru este aproape gata. Iertați-mă, dar mama mea a intrat puțin aici. Ok. Slime-ul nostru trebuie să fie puțin amestecat. Nu puțin mai mult. Ok. Cred că a ieșit. Nu știu.
Oricum, nu am garantat că acesta va ieși, dar a ieșit. Wow, chiar a ieșit. Și da, cam acesta a fost videoul de astăzi. Vă pup, vă iubesc și lăsați-mi în comentarii ce fel de videoclipuri ați dori să mai fac și ce nu. Ok, pa!